linii mari de succes înseamnă să fii un om independent. Independent financiar este important pentru vremurile în care trăim. Un om care reușește să-și integreze bine în viața personală emoții. Nu poți să te trezești la sfârșitul vieții că ai făcut doar să susții copiii. Nu, ideea e să-i duci până în punctul în care ei încep să zboare și să le placă viața. Convingerea mea personală a fost că copilul trebuie să-și ia zborul bine din familie. Să mă credeți, în școlile viitorului vor exista cursuri, trebuie să proiectez asta, să aruncăm în viitor. Aș avea puterea să mă întorc înapoi, aș spune la Vini, ai grijă și de tine. Asta este o formă în care unui copil i s-a furat copilăria. Cum? Părinții trebuie iubiți pentru că ei sunt primii care livrează iubire. Copiii își respectă părinții pentru că părinții îi protejează și le răspund la nevoi. Nu este de la sine înțeles că copiii ne vor iubi doar pentru că i-am adus pe lume. Altfel, altă explicație nu am. Asta e cea mai fină explicație pe care am descoperit-o eu. Este un consum de energie pe care părinții nu-l mai iau. Nu putem să creștem copii fără reguli, pentru că vor ieși în societate. Societatea înseamnă reguli. Regulile astea nu pot fi strânse până acolo încât să amputezi voința copilului. Cred că regulile le-am pus cel mai mult pentru mine în familie, fiind conștientă că dacă cer de la ei, eu trebuie să fiu ceea ce cer de la ei. Dar asta va schimba școala. Asta clar, sistemele vor reacționa, n-au cum. Ce mai văd eu? Sunt foarte mulți copii care refuză să li se mai toarne pe ureche lucruri de care nu au nevoie. Am spus, în clasa 9 aveam 18 materii. 18 materii de studiat într-o săptămână este enorm. Nu sta să-i pui 4 la infinit, vezi ce are copilul ăla. Sunt lucruri simple care pot fi făcute și rapid. Nu trebuie atâta rezistență opusă din partea profesorilor, din partea sindicatelor. Respectul e ceva când respecti oamenii din jurul tău, când ai bun simț, când înțelegi că acțiunile tale reverberează în mediu și că nu poți să te apuci și să faci orice când ai chef, când îți convine. Un copil în zilele noastre nu are cum să reușească de unul singur. Nu are cum.